3 pași înainte și 3 înapoi, astăzi Badi învață hora de la noi. Dragă Badi, ne bucurăm că îți place atât de mult în țara noastră. E o zi mare, întrucât misiunea de astăzi îți va dezvolta abilitățile necesare pentru a participa la o petrecere tradițională. Ne place să dansăm foarte mult, iar costumele noastre populare sunt diferite de la o regiune la alta. Pentru prima dată, hora a fost menționată de cronicarul Dimitrie Cantemir în 1716. Deși credem noi că și înainte nu se putea obține oamenii să nu danseze populara, deoarece este considerat un dans care unește oamenii. Înainte, oamenii de la sat dansau hora duminică, fiind un bun prilej de comunicare și relaxare după o săptămână grea. În ziua de astăzi, oamenii păstrează dansul popular drept o mărturie a faptului că sunt români, iar muzica populară poate fi auzită la nunți, petreceri sau chiar acasă. Ne plac tare mult tradițiile din țara noastră și ne bucurăm și mai tare că vedem că și tu le cunoști acum. Pentru efortul depus, îți oferim o altă piesă de puzzle, să o pui la colecție. Oare